Salutare, fraților, și bine v-am găsit la P-Wheel. Salutare, fraților, și bine v-am găsit la primul meu episod. În acest episod vom juca Happy Wheels. O să jucăm după rating, să vedem dacă mapele imposibile sunt posibile. Voi ce ziceți? Sunt posibile sau nu? Eu zic că sunt. Și să dăm după rating. Așa. Hai să vedem asta cu Pogo. Favoritele mele sunt acestea cu Pogo. Îmi plac foarte, foarte, foarte mult acestea cu Pogo. Văd că nu-s cu Pogo. Hop, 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 hop. Uitați cum merg! Uitați cum merg! Uitați cum merg! Uaaaa! Da, aici spune că poți hop, hop. Dacă te... Fac. Haideți! Haideți că putem! Putem să terminăm! Nu! Este... A reușit să terminăm. Fac! Piece of shit! Damn it! Holy fuck. Da. Ha? Poate câștigă inimioara! Da. Hai să vedem ce să mai jucăm. Rocket. Da. 0% posibil. Lev. Ia să vedem dacă chiar este imposibil. Ce caracter să alegem? Aș alege... Moșu. Moșule, ia uitați unde e moșu. Moșule, eu vreau cu moșu. Așa, haideți. Eu cu moșul vreau. Ia să vedem. Hai, moșule. Moșule. Ați auzit? Da, haideți să alegem alt caracter. Eu zic să-l alegem... Hai să vedem caracter.
Eu aș zice să alegem caracterul acela cu omul cu băți pur. Adică ăsta, cred că e ăsta. Cred. Da, ăsta. Hai să vedem. S-ar putea să reușim asta. Iuhu! Hop, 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 du-te! Hop! Te-a intrat în el! Este, haideți! Hai, omule Poco! Holy fuck! Cum i-am intrat! Oh, nice! Prea tare! Da, putea să fie posibil. În fine, haideți să jucăm altceva. Funny level. Funny level 101. Funny level 101. Ce să alegem? Ce caracter? Ce caracter? Omul pe bicicletă! Nu vreau cu tataie. Tura viitoare o să începem cu tataie, dacă nu merge cu omul pe bicicletă. Hai, nenea, pe bicicletă! Sări! Acest nivel, dar în fine, e clar că nu-i posibil acest nivel, dar în fine, nu sunt, mă scos din screenshot, dar nu știu ce. Stai că o să aflăm acum. Să dau opțiune de opțiune. Hai, te simți din asta. Opțiuni. Așa. Gata. Gata, gata, gata. Acum este gata. Haideți din nou să intrăm aici. Da, să știți că gen, chiar îmi plac mapele astea în care Pogo Jump. Pogo Jump. Modern Pogo Jump. Ia să vedem ce conține. Haideți să vedem.
Pogo Jump modern. Am mai jucat Pogo Jump modern de mult gen. Am mai jucat Happy Wheels, dar înainte să am acest canal de YouTube. Când eram mai mic. Când eram mai mic am mai jucat. Știu că am văzut la Irafael. Am văzut la Irafael și am zis să joc și eu. Și atunci am jucat și eu. Și acum am văzut și la X-Lader și la Malacai și la mai mult și la Bercea, canalul Bercea, de fapt așa se numește canalul lui. La mai mulți văd acum. Bine, nu știu. Haide, sări! Sări! Hai, omule, sări! Zboară, puiule! Zboară! Nu! Zboară, puiule, zboară! Da, și după cum vedeți am puțin lag pentru că am netul destul de slab. Și până când o să mi-l măresc, o să am puțin lag de internet. Da, în fine, o să treacă pe jocuri, nu am lag, așa că nu e nicio problemă. Am ajuns sus. Nu-ți rupe capul? Așa. Și dă-te în jos, dă-te în jos, dă-te în jos. Și haideți, oameni buni. Sări! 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 Du-te, du-te, du-te! Nu-ți rupe capul, da, du-te! Sări! Ia! Nu! I fuck this shit! Așa, așa, brav! Intră și acolo, te rog. Intră, așa, așa, așa. Fuck, s-a rupt capul, am zis să intre, nu s-a rupt capul. Așa, capule, du-te! Da. Da. Fuck. Da, hai să jucăm altul. Pare că nu mai sunt așa de bun la Pogo, cum era înainte, la Pogo Jams. Ce să mai jucăm? Ce să mai jucăm? Hai să jucăm ceva pentru Irafael. Haide să vedem. Hai. Ceva făcut pentru el. Să vedem. Da, am mai încercat să filmez un episod de Slump, dar nu mi-am reușit. Da, serverul care vreau să intru eu, de obicei unde intră și Bercea și lectoratul, nu mi-a mers. Și de puțin de alt server unde mulți hacker și o grămadă de copii proști care vin la tine și te moare instantaneu și strică toată filmarea, mai bine nu mai fac deloc. Iubit al lui Marius. Acesta fiind X-Lader, dacă nu știți. Ăla e Marius și asta e iubita lui. Fuck. Iubita lui Marius. Papa! Marius. Ești mort. No. Fuck! Nu-ți rupe capul. Marius mortuas. Unde a intrat? Ah, intrat la în cap, nu mie.
Am crezut că n-ai intrat mine. Nu, nu, nu. Stai acolo. Rafa, bossul. Oh. Domnul Ira. Fire! Fuck. Damn it! Vai, vai, vai. Ce urât mai faceți, domnul Irafael? Ce urât mai faceți, domnul Irafael? Urât mai faceți. Ta-ta-ta-ta. Vai, dar urât mai faceți, domnule. Urât. Hai să vedem. Irafael parkour. Da, și cred că... Și apoi o să jucăm Irafael Râncăcioful. Sau era ceva gen pe aici. Da, am văzut eu. Am văzut pe aici ceva gen. Da, și... Mâine să putea... Mâine pe la... ora 2 să zicem... O să... pun un episod de Minecraft în care nu știu mai exact ce o să fac. Ori o să jucăm... Ori o să fac o lume și o să jucăm pe ea, ori o să jucăm Skywars sau ori o să jucăm Skywars sau nu știu mai exact ce să jucăm. Ori Skywars, ori... Nu, fac capul! Mi-a rupt capul. Nu vreau să văd asta. Fuck. Haide mă, iar am dat pe... Fuck. Iar m-a scos. Da, glumesc, am făcut-o intenționat. Cam atât și cu acest episod. Ne vedem. Cam atât și cu acest episod. Cum am spus, mâine o să mai postez încă un nou episod. Ne vedem data viitoare.